Salutare tuturor și bine v-am găsit, dragilor, la un nou videoclip. Astăzi o să facem împreună îngrășământul natural cu drojdie de bere. Îl fac în fiecare an, am văzut rezultatele foarte bune și bineînțeles că îl fac și în acest an. Sunt mai multe rețete, eu o să fac rețeta clasică și anume 4 plicuri de drojdie uscată voi folosi la 10 litri de apă, la care voi mai adăuga și 10 linguri de zahăr. Dacă vă faceți griji în legătură cu zahărul care ar putea fi prezent în soluția finală, ei bine, mi-am făcut și eu astfel de griji la momentul respectiv, când am făcut prima dată acest îngrășământ și din mai multe studii, mai multe informații, am ajuns la concluzia că zahărul nu se va mai regăsi în soluția finală, pentru că el servește pentru activarea drojdiilor și, bineînțeles, ca și hrană. Cu zahărul ele se hrănesc și se înmulțesc. Așadar, în soluția finală nu vom mai avea zahăr. Dacă nu aș fi folosit drojdia uscată, aș fi putut să folosesc drojdia furajeră sau drojdia proaspătă, cu mențiunea că în loc de 4 plicuri aș fi folosit două pachete de drojdie proaspătă de 50 de grame pachetelul, așadar 100 de grame de drojdie proaspătă la 10 litri de apă, sau dacă aș fi folosit drojdia de bere furajeră, aș fi folosit 4 linguri de drojdie furajeră la 10 litri de apă, pentru că avem și alte opțiuni, nu doar aceste pliculețe de drojdie uscată. Menționez faptul că aceste pliculețe sunt expirate, dar drojdia se poate folosi și expirată. Altfel, aceste plicuri le-aș folosi, bineînțeles, dacă nu erau expirate, le foloseam la gătit, la frământat, în diverse rețete culinare. Iată, așadar, deci se poate folosi și drojdia de bere, chiar dacă este expirată, atât cea proaspătă cât și cea uscată. Sinceră să fiu, prefer totuși pentru fertilizarea plantelor drojdia de bere furajeră, pentru că este mai ieftină și iată, așadar, cu același preț putem să fertilizăm mult mai multe plante, dacă e să o luăm după costuri. Acum, o să vă explic în mare cum anume o să procedez. De obicei, preferam să dizolv drojdia într-o cantitate mai mică de apă, după care să torn totul aici. Ei bine, nu mai fac acest lucru pentru că nu este drojdie proaspătă ca să se dizolve mai greu, e drojdie uscată, așadar o arunc aici cu totul în această găleată. Menționez faptul că este apă de la rețea, care a stat o zi afară pentru a se mai elimina clorul prezent din ea. Dacă nu, puteam să folosesc, bineînțeles, apă de ploaie, căci am și apă de ploaie, sau dacă nu, apă de iaz. Iată, așadar, dacă nu avem apă de ploaie, să zicem, asta nu înseamnă că nu putem să facem acest îngrășământ cu drojdie de bere. Se poate folosi apa de la rețea, cu condiția să se lase câteva ore, chiar o zi, pentru a se mai elimina clorul prezent din ea. Deci, voi adăuga toate cele 4 plicuri de drojdie de bere direct aici în apa călduță. Am lăsat-o la soare, s-a încălzit. Este important să fie călduță, să nu fie rece, dar să nu fie nici prea fierbinte, astfel încât drojdiile să se activeze, exact ca atunci când gătim. Când facem coca, folosim apă călduță, nici rece, nici prea fierbinte. Practic, aceste drojdii sunt niște ciuperci microscopice care sunt bogate în vitamine, minerale și au
rolul de a activa bacterii prezente, microflorei prezente în sol, de a o activa astfel încât să beneficieze plantele noastre mai ușor de nutrienții existenți în sol. Așadar, favorizează și absorbția nutrienților prin adăugarea drojdiilor în sol. Iar acum, la 4 pliculețe de drojdie uscată, voi adăuga 10 linguri de zahăr, nici prea pline, nici prea rase, potrivite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. De menționat faptul că odată ce fertilizăm cu drojdia de bere, trebuie să mai adăugăm ori înainte cu câteva zile, ori după cu câteva zile, după ce fertilizăm cu drojdia de bere, să adăugăm un îngrășământ pe bază de potasiu, pentru că drojdiile consumă potasiu, trebuie să aduc un băț să amestec. Acest îngrășământ îl putem obține din cenușă. Cenușa este bogată în potasiu și de aceea se recomandă ca atunci când fertilizăm cu drojdia de bere plantele noastre să folosim și cenușa. Și am grijă ca din când în când să amestec aici, pentru că dacă aș fi dizolvat separat într-un borcan, o cană, ceva, s-ar fi dizolvat mai repede, dar pentru că am aruncat totul în găleată, trebuie să vin să amestec. Și această soluție, bineînțeles că nu o să o folosesc, deși se poate folosi și așa, nu se întâmplă nimic, dar în cantitate mai mică, adică nu se mai pune o cană de 250 ml la plantă, se pune un gât de soluție ca să nu se exagereze. Dar eu nu o voi folosi acum, o voi folosi peste vreo 3 zile, pentru că deja am fertilizat câteva zile în urmă cu cenușă și iarăși nu e bine totuși să se fertilizeze foarte frecvent, deci trebuie o anumită pauză între fertilizări. Se recomandă ca distanța între fertilizări să fie de 2 săptămâni. Eu nu respect această distanță, cam o dată la o săptămână, maxim 10 zile fertilizez. Deja a început să facă bule, semn că drojdiile au început să se activeze. Bineînțeles că o să acopăr, nu o să las așa, pentru că ar putea să pice diverse musculițe și o să acopăr cu un prosop, o pânză, dar o să pun mai întâi un băț. Vedeți că deja au început să se activeze drojdiile noastre. De menționat faptul că nu se fertilizează în exces cu această soluție, maxim de 3 ori într-un sezon agricol. Nu contează până la urmă faza de creștere, poate fi și în fază de răsad, fază de creștere sau coacere. Important este să nu se exagereze, deci maxim 3 fertilizări într-un sezon agricol. De asemenea, trebuie să menționez și faptul că în urma fermentării se produce o cantitate de etanol care determină creșterea și coacerea. Cum anume folosesc această soluție? Ei bine, o diluez, folosesc 1 litru de soluție de drojdie la 9 litri de apă, așadar într-o găleată de 10 litri capacitate și fertilizez la rădăcină, deci nu foliar, în funcție de nivelul de creștere al plantelor. Dacă planta este mai micuță, folosesc 250 ml, deci o cană micuță la plantă. Dacă este mai mare, folosesc jumătate de litru la o plantă. Acum o să acopăr și, așa cum am spus, o să las 3 zile, o să las și 7 zile la fermentat, dar eu o să o las maxim 3 zile, după care fertilizez. Nu am un prosop la îndemână, așa că o să folosesc o folie agril, pun un băț
și acopăr cu folia agril. După care aici o să pun un elastic astfel încât să nu zboare vântul sau știu eu.